Bă, coi, măcar ziceți-mi și mie dacă aveți un interminter sau nu. Uitați cu ce avem aici. Deci aveți interminter, da? Păi trebuie și lui Albert în privat. Că nu fut eu API-ul. Clar? Prima dată îl fut pe Luca, dimineața în cur, dar nu mă verific, ca idee, doar mă uit așa. La ce pizdestez voi, îl fut și pe portul dacă vine în Jojo. Eu îi bag direct mâna în cur. Până uite și de Roberta, uite și de Mirnae, de tot. Bun. Uite ce avem aici. Uite coi. Îl fut și, bă, și pe Robi îl fut. Bă, vă fut pe toți, mânca mea, pulați mea, mâncați. Asta e adevărată? Ăla cu Miruna.ro e deja arhivat, fătu-vă în gură să vă fute. Uite, uite coi, uite. Și-mi dați mie, ci că eu fac. Uitați coi, și partea a doua. Uitați coi, și partea a doua. Băgă-mi și până în voi. De la poza cu portul. Uitați. Da, da. Bine. Ăsta de Porto 5 e de 12 la user. O să vă arăt și pe celălalt. Că sunt toate alea vechi, nu-i problemă. Voi sunteți prea proști și pentru un user, adică voi să-l completați. Că idee, mă refer la Vlad, că îl cunosc pe Vlad de ceva timp. Dar deodată ce voi faceți mișto de un om, se merită și acel om să facă mișto de voi. Uitați cu ei. Eu pot să vă fac de căcat. Dar nu vreau. Pentru că eu sunt bun cu voi. Dar voi ce faceți? Mă bârfiți și îmi dați valoare. Ce faceți? Ce faceți? A? Mă bârfiți și îmi dați valoare. A? Bun. Bun, partea 3. Ultima. Eu nu înțeleg, băi, cât de rupți în curs sunteți de la portul ăsta, aia portul Singurățesc. Așa? Atâta. Vă pot efectiv să fac mișto de voi în primul rând. Cu toată chestia asta și cu toate acuzațiile false asupra mea, pot să efectiv să o fac de căcat. Mai ales pe cei. Îl fac pe Albert, pe Porto, cu Ade n-am nimic. Cu Ade n-am nimic efectiv. Cu Vlad. Ăsta. Că la trecică. Bă, veri, dar ce face el pe ferici că sabotează cheia de media, da, bă? Da. Și că eu de un blan, da. Cum veri că nu afectează nimic cu Ibec mașină, cu API-ul. Bun. Și neferul. Bun, n-am să vă fac, căcați-vă pe voi.